Părinte, îmi doresc să avem al doilea copil. Însă soțul meu este un pic stresat. N-am avut de bărbat nestresat în România în 20 de ani. Deoarece startul cu primul copil a fost foarte nevoios și cu probleme. Cum aș putea să-l convinc? Doamnă, nu vă vând pontul că-i sta la plină. Puteți încerca. Făcutul copiilor, în ghilimele, făcutul copiilor, să știți că nu ține doar de întâmplare, cum credem. Ține un pic mai mult. Când ne face doar din plăsneală, iese crezit rău. Chip calm. Încercați, vă doresc să uite, ne rugăm. Nu ne spuneți cum vă cheamă, că nu trebuie să știm, dar promitem că ne rugăm. Bine? Fiul meu trăiește în păcat cu o femeie. Dar eu am un fiu sănătos, de aproape 6 ani. Dar au un fiu sănătos de aproape 6 ani. Dar ce vă închipesc? Dă Dumnezeu jumătate de copil, dar... Toți avem câte un... Toți suntem rodul păcatului, până la urmă, că ne-au făcut un post, ne-au făcut duminica pe mulți dintre noi. Ia, calculați-vă data naștere și vedeți. Acest stand-up spiritual. Nu, eu alții au zis că fac. Ok. Dar noastră ce ziceți despre asta? Păi eu cred că e exagerare, că până la urmă nu e un stand-up spiritual. E un mod de a vorbi oamenilor pe înțelesul lor și eu mă bucur că îi înțeleg râzând. În ultima vreme am învățat să înțelegem plângând, fie de la gaze, fie de la durere. Și atunci le prefera să învățăm zâmbind lucrurile astea. Și cred că asta e esența. De sintagma asta nu este chiar corectă. Păi e făcută de Ion, prietenul meu de la Cluj, ca să dea bine la publicitate. El are dreptate în felul lui, pentru că e un tip înțelept. Am înțeles. Dar nu mi-asum într-o toate asta. Mai cred că nu stau jos tot timpul. Nu stau în picioare tot timpul. A, nu în sensul ăsta. În sensul de faptul că sunteți un preot cu un simț dezvoltat al umorului, să zicem. Da, numai că în primul rând sunt un tip care sunt conștient că dacă nu mă autoironizez, nu mă crede nimeni. Și prefer să mă smeresc pe mine, învățând de la Hristos că e mai important să te smerești pe tine decât să te dai mare. Punct.